n-ați văzut niciodată așa grătar de la șef Florin, cel mai bun grătar. Deci, să vă fac cunoștință, el este Florin, are nevoie de bani și de distracție. I-ai pus un grătar în față, nu mai ai treabă cu el. 15 femei? Lasă-mă femeile grătarul, carnea să fie, să sfâre. Aude aici. Uite ce față are când vede cum se întoarce carnea și se afumă. Jmecherie. Vampirie. Dai seama, când o să vină rușii și americanii să ne dea cu bombardeaua, noi asta facem, grătar. Grătar, altceva. Păi da. Bombardament. Uite. Becul. Ia filmează-mă și pe mine. Așa. Vezi că e pornit. Mhm. Să se știe grătaragie pe vampirie. Ăla.